ajuns într-o pădure fermecată, plină de spiriduși și personaje mitice, care arată cam așa. Nu sunt spiriduși și nici tot felul de personaje mitice, dar este o pădure fermecată. Am ajuns la pădurea Fanal Forest. Este o pădure seculară de dafini, una dintre puținele rămase în lume și este și patrimoniu UNESCO, este arie protejată. Și ce dă farmecul acestei păduri este fix ceața asta pe care o vedeți în spate, care se formează destul de des în zona asta, dar trebuie să ai cumva și noroc să o prinzi. Se formează mai mult dimineața, din ce am înțeles, dar poți să ai și ghinion, că aici e ghinion dacă vii și n-ai ceață, poți să ai și ghinion și să găsești zona asta super însorită. Și am văzut poze cu pădurea însorită și fără ceață și nu mai are niciun farmec. Deci ceața asta este fix ce trebuie pentru această zonă și sunt văcuțe pe aici. Nu știu dacă se văd în spatele meu. Cred că acum se văd. E foarte, foarte frumoasă, e superbă pădurea. Umezeala e la ea acasă, evident, cu toată ceața asta. Cred că se și vede că m-am superdat pe păr și pe haine, dar nu mai contează. Și din ce am înțeles, copacii aceștia de dafin ar avea vreo 500-600 de ani. Însă, pădurea în sine, sau zona, cred că mai degrabă, face parte dintr-o fostă pădure tropicală de acum vreo 20 de milioane de ani, așa am găsit pe net, sau, mă rog, oricum, multe milioane de ani. Și este printre puținele păduri de genul acesta, printre puținele relicve. Eu acum încerc să fac o traducere în cap din engleză, că am citit în engleză informațiile și cam așa se refereau la ea, că este foarte, foarte, foarte veche și nu mai sunt multe rămase de genul acesta. Cred că se aude, oare? Cum picură apa din copaci. Mă așteptam să fie mai aglomerat, sincer, pentru că este un punct de interes și multă lume vine să facă poze aici, poze de Instagram. Am făcut și noi, na, ce să facem dacă suntem aici. Dar cred că am ajuns noi la intrarea care nu trebuie, ca să zic așa. Cred că intrarea principală era în altă parte. E pădure peste tot, adică... Da, e pădure peste tot. Eu mi convine așa când țin lume. Da, fix, e mai bine că nu e așa multă lume. Deci am nimerit, din greșeală, am nimerit bine până la urmă. Ia uitați, văcuța acolo. Ia uitați-o, cum paștia. Vaca de la Lete. Vaca de la Lete, da, Letea de Madeira. Da, și mai sunt omuleți așa, puțini, care se plimbă pe aici. Am filmat, adică filmez cu action cam-ul, că la omezela asta n-am ce face cu Osmo Pocket. Deja l-am scos pe geamul mașinii să filmez puțin ceața și l-au dat și nu cred că e foarte bine. Da, mai stăm puțin pe aici, ne plimbăm. Chiar e foarte, foarte fain și e super liniște. Adică poți să stai o zi întreagă aici, presupunând că nu te-ai uda din cap până în picioare, dacă ai avea echipamentul potrivit, gen o geacă din aceasta. Da, eu am dat-o jos că mai mult mă incomoda. O geacă de ploaie. Poți să stai o zi întreagă și e atât de liniștitor și relaxant. Și am văzut că jos, pe unde am intrat noi, este chiar și o zonă de camping. Erau corturi. Așa că să stai, să campezi în așa zonă, eu zic că e ceva superb. Stați că am găsit o zonă mai deasă de pădure. Ce fain! Da. Cred că le facem pozele în Instagram. Stați așa. Așa se vede mai bine. Wow! Hai spre mișto. Ce fain-i! Coborăm? Mai bine întorc camera ca să vedeți. Asta, da, pădure fermecat. Mai fermecat, dacă pot să mă exprim așa, decât pe unde am fost înainte. Da, trebuie să avem grijă pentru că călcăm. Ar fi o idee. Să nu ne ducem de-a berbeleacul. De-a dura. Wow! Da. Este un gard acolo sau văd eu prost? Este un gard, da. Poți să te plimbi la liber prin toată zona asta, prin toată pădurea, dar mai sunt anumite arii unde este gard. Na, or fi zone private sau cine știe, protejate. Dar uitați-vă, leacă, ce minunăție! Wow! Asta chiar e de wow. Noi, ce fain au crescut. În primul rând, n-am văzut niciodată un copac de dafin, că n-aveam unde.
Și în al doilea rând așa să fie încrengăturile astea și trunchiurile pline de mușchi. Mă, cuvintele v-aș pictat aici. Da, ai putea spune asta. Și culorile sunt fabuloase. Nu știu cât se vede pe cameră, dar Pe camera asta nu se vede foarte bine. Pe Osmo Pocket s-ar fi văzut, da. cel puțin pe crengile copacilor, cum au crescut toate de astea. Da, da, și cum da. atârnă și mai... Am mai făcut o mică sesiune foto, da, era prea frumos acolo, ca să ratăm ocazia. Oricum, ca peste tot în Madeira, și aici ține să pozezi absolut orice frunzuliță. Și pare că se înseninează ușor, ușor și îndată s-ar putea să dispară ceața. Deci am venit la timp. Superb, superb. Doamne. Cred că v-am mai zis, numai așa o să mă auziți tot vlogul ăsta. Cum se văd rădăcinile copacilor. Ia, stați să vă arăt și vouă. Cam așa. Și încolo se luminează. Nu știu cât vedeți pe camera. Pădurea e situată la 1150 de metri. Și am înțeles că fenomenul ăsta, ceața asta, se produce din cauza că se întâlnesc două tipuri de curenți. Sper să nu greșesc, dar parcă așa citisem. Și de asta se face ceața asta așa deasă. Am ajuns la un hău. Un hăuleț, bine, Ia. dar coborât. Ah, uite o văcuță în depărtare. Și aici, bine, nu se vede mare lucru că e... Wow! Aha. Wow, ce hău! E ceață, dar... Stați așa. Ce se vede? Nu știu cât se vede. E o vale așa. Ce faci tu? Te scarpi? Da? Ia uitați-le. Văcuțele frumoasele. Mă scuz, gata, nu te mai filmez. Gata, gata, gata. Nu, parcă și-o lua poziții de poză, așa, știi? Noi încercăm să ajungem la mașină și spun încercăm pentru că mi se pare foarte ușor să te rătăcești în pădurea asta și noi cu siguranță nu mai suntem pe drumul pe care am venit, așa că sper că mergem în direcția care trebuie. Ori, nu trebuia după dealul ăla? Ce? Nu trebuia după dealul ăla? Nu, o să fie înainte. Sigur? Am avut aminte că erau chestiile astea, adevărat. Bine. Hai, lasă. Mergem după intuiția bărbatului. Vedem unde ne duce. Poți să spui Google Maps de temă. Hai. Du-ne în direcția cea bună. Deja sunt mai mulți oameni decât atunci când am venit. Unde se trezit dimineața. Sunt mai aglomerat. Da, ne-am trezit la 6:45. 6:45. Am ajuns aici la 8:20, parcă, ceva genul ăsta era. Cam așa. Oricum am făcut vreo 25 de minute din caleta de acolo, de la noi, de la cazare, până la intrarea asta din Fanal Forest, care nu joc cea potrivită sau nu, dar a fost ok. Am văzut ce trebuie și deja în spate se cam duce ceața. Așa că, it's all good. Am prins numai bine. Hai că am reușit până la urmă să găsim drumul. Era în partea opusă, deși el zice că nu. Nu era în partea Era în opusă. partea Nu opusă. era în partea opusă. Da. Nu era în partea opusă. Deci tu te vezi în partea altă, noi l-am mers în diagonal, ca să te vezi tu. Eram după dealul ăsta. Nu era în partea. În fine, ne-am întors de unde eram când am vorbit ultima oară cu voi și am urcat un deal, am făcut din nou hiking, fără să vrem, și am ajuns pe poteca inițială spre mașină, care, mă rog, ne duce spre mașină.
Și eu zic că era în partea opusă. Dar în fine, nu mai contează, ne-am făcut și sportul pe ziua de azi. Am ajuns. Am găsit drumul. E ok? Nu, hai că aici suntem. Pe aici am început. Mergem spre mașină, trebuie să ne curățăm papucii neapărat, că am călcat prin tot felul de chestii. N-am călcat în băleguță de vacă. Am avut noroc cu treaba asta, că e plin, vă dați seama. E casa lor aici. Cum ar fi fix acum, la final, să calc în noroc. Poate că nu. Nu mai intri în mașină. Nu mai intru în mașină, să dai seama, merg pe jos. Și aici e zona de camping. Poate vedeți acolo niște corturi. Și o zonă de mese. Și pe aici am intrat noi, pe la clădirea asta. Mergeam și noi liniștiți pe drumul nostru până la următorul punct și dăm de priveliștea asta. Uitați-vă ce este în față, Doamne! Ei au din loc în loc niște miraduros, așa se cheamă, un fel de puncte panoramice, viewpoints, hai să le spun așa, unde poți să oprești. Mamă, ce minunăție! Da, unde poți să oprești mașina, au o mică parcare și poți să vii, să admiri panorama asta, absolut superbă. Acolo? Nu, aici mai îndreaptă. Da, e posibil să plouă. Sunt și niște scrânciobe aici, ca să-ți faci poză așa frumos. I love Ribeira da Janela. O să ajungem și la niște stânci din zona asta, Ribeira da Janela. Bine, acum nu e ok de poze pentru că lumina bate din spate și nu se vede aproape nimic. Nici pe cameră nu știu cât de bine se vede. Noi venim de undeva din partea aceea. Ce minunăție a naturii! A urcat în top, n-am ce face. E acolo, în topul topurilor, Madeira. La ce am văzut și ieri și azi și cu siguranță ce o să mai vedem și în zilele următoare. Am ajuns la următorul punct de pe traseu și anume Miraduro da Veu da Noiva. Adică tot un viewpoint din acesta de unde se vede acea cascadă, Veu da Noiva, așa se numește cascada, vălul miresei practic. Cascadă care pică direct în ocean. E superb și peisajul ăsta. De câte ori am folosit cuvântul superb? O să-l mai folosesc, așa că pregătiți-vă. Foarte fain arată. Foarte, foarte fain se vede. Nu e cea mai spectaculoasă cascadă din punct de vedere al debitului, dar locul în care este plasată și cum curge în ocean, asta o face specială. Am ajuns la plaja Seixal, care este o plajă vulcanică cu nisip negru și din ce știu eu, din ce am văzut așa pe net, ar fi cam singura plajă cu nisip de pe Madeira. Ideea este că Madeira nu este neapărat o destinație de plajă, deși este înconjurată de ocean, pentru că aproape toate plajele sunt cu pietre. Bine, poți să stai pe ele, sunt amenajate cât de cât, dar nu este nisipul ăsta fin, ca aici. Și asta este o plajă cu nisip natural, de aici, de pe insulă, nisip negru. Și mai este una undeva în estul insulei, dar aia este artificială. Este cu nisip adus din Maroc, dacă nu mă înșel, și este nisip auriu, ceea ce ei nu au pe insulă. De asta l-au și adus din altă parte. Dar ca plajă formată natural, asta este. Și e foarte drăguță, văd că e într-un golf așa formată. Lumea a intrat în apă, o să bag și așa picioarele, nu mă bag cu totul, dar măcar să bag picioarele în ocean, că n-am făcut asta niciodată.
n-am avut unde și acolo în față este o căscăduță, o baby cascadă. Am adus o rogojină și un prosop de la cazare, astea sunt ale noastre, că erau acolo într-un coș și ne-a zis doamna că putem să luăm, să folosim fără nicio problemă. Și ne-am bucurat că noi chiar n-aveam, vă dați seama, n-am mai cărat în bagaj prosop și rogojină sau cearșaf de plajă. Dar e super cald, foarte cald. Scurească-mă iapa, dar e foarte frumos locul de plajă. Cred că e cea mai frumoasă plajă pe care am fost până acum. Că ai deoparte nisipul ăsta negru și foarte fin. Ne-am luat și șlapi, așa, măcar șlapi să avem, să nu venim cu Adidas pe plajă. Ai golful ăsta aici și acolo, în spate, Tibi se duce să-și bage picioarele în apă. Și acolo în spate sunt munții. E genial peisajul. Ia să vedem, Tibi. Vine un val mai mare. Hop! Nisipul ăsta negru mi se pare mai puțin negru, dacă pot să zic așa, față de ce am văzut în Islanda, totuși. Ăla parcă era o nuanță mai închisă de negru. Dar oricum, e ceva frumos. Și după zidul ăsta este o piscină naturală. Dar mai este o zonă cu piscine naturale la Porto Moniz. Ajungem și acolo. Hai să testăm temperatura apei de ocean. E foarte rece. Bine, mă așteptam la asta. Mamă, dar e super rece. Dar e prima oară când simt apa oceanului, ca să zic așa. Asta a sunat cam dubios, dar trecem peste. Lăsăm așa, nu tăiem la montaj. Ia. E rece, rece, rece. Nu știu oamenii acum înnoată acolo. Au curaj. Bine, da, dacă te obișnuiești puțin, cred că e mai ok. Dar primul impact e destul de nasol. Însă n-aș spune că e exagerat de rece. Adică în trecut, când am mai fost la mare la noi, cred că am simțit apă mai rece. E destul de limpede apa. Nu știu cât prinde camera. Op, să nu mă duc prea departe. Că mă ud toată și nu sunt în costum de baie. Și e fain că fiind golfulețul ăsta, bine, cred că ajută și partea asta, care cam strică din peisaj, dar mă rog. Dar fiind golful ăsta aici, nu sunt valuri mari. Nu sunt curenți puternici. Și fix când ziceam asta, a venit cea mai mare val de până acum. Aici e piscina naturală de lângă plaja Seixal. Vedeți acolo că sunt roci vulcanice. Însă e goală pentru că accesul este închis. Acolo, nu știu dacă se vede, e pusă o bandă. Nu știu de ce e închisă, că nu sunt valuri puternice, dar or fi având ei un motiv, știu mai bine. Și aici, așa, e un punct de unde poți să sari în apă, când e piscina deschisă, bineînțeles. Și acolo cred că e un crab. Dar nu știu dacă trăiește sau nu. În fine, da. Cam asta e piscina. Dar după cum vă ziceam, o să vedem noi altele mai frumoase îndată. Acum mergem în Seixal, în oraș, să mâncăm ceva, când este foame. Am venit la un băruleț local să mâncăm ceva și suntem cumva deasupra plajei pe care am fost mai înainte. Și ne-am luat așa, briza, din nou, varianta cu fructul pasiunii, care e foarte bună, foarte, foarte bună. Aseară am băut și briza cu măr, și aia bunuță, dar preferata mea e asta cu fructul pasiunii. Tibi o preferă pe cea cu măr. Mi-am luat o cafea specială, cafeaua barului. Cam așa e. Zic cafeaua barului pentru că are denumirea barului. E cu frișc, înghețat și cafea, evident. O cremă franțuză. Cremă franțuzească. Oui. Așa, Tibi și-a luat un suc, o cafea și ne-am luat și ceva de mâncare. În total am dat 31,50. Ne-am luat și 2 bolo de caco, pâinea aceea cu usturoi. Și un fel principal, mă rog, Tibi a luat un hot dog și eu, sincer, nu știu exact ce am luat. Prego special, ceva de genul ăsta. Habar n-am ce, dar am luat. Cred că tot un soi de sandwich cu cartofi prăjiți. O să văd. Și hai să întorc camera să vedeți ce priveliște avem. Fix deasupra plajei, undeva aici unde vă arăt eu, cam aici, acolo e plaja de unde am venit noi. Și
tare, undeva pe aici, este și cascada aceea la care am fost mai înainte. Aceea, Voidanova. Deja mă pricep la portugheză. Glumesc, bineînțeles. Nu mă pricep deloc. Și așteptăm mâncarea, după care mergem mai departe. Nu fura briza. Nu fura. Adevăr că e bună briza asta lor. E mai naturală decât alte sucuri acidulate de pe piață. Și v-am zis și ieri, chiar are fructul pasiunii, mă rog, pulpă de fructul pasiunii în suc și se simte chestia asta. Încă n-am mâncat fructe în afară de banane. Am luat niște banane care sunt super micuțe. Bine, iau nu știu câte soiuri de banane. Ne-am luat din astea super micuțe. Foarte bune. Ce? Șopârlica. Am făcut 3. Da, uite-le. Da. Foarte bune. Mai gustoase parcă ca alea pe care le găsim la noi. Au și gustul ăla de banană clasic, dar mai au ceva în plus. Nu știu exact să explic. Da, super bune. Dar alte fructe n-am mâncat și trebuie. Ce zicea Tibi, ce arăta? Niște șopârlițe. E plină insula de șopârlițe, însă, partea bună este că n-au șerpi. Nu au șerpi deloc. Este insula mea preferată din multe puncte de vedere, dar și pentru asta, că nu au șerpi și nu prea au prădători, n-au animale gen urși sau lupi să-ți fie frică să mergi prin pădure. De asta cu șerpii e superbă. În schimb, au șopârlici, dar sunt super, super micuțe. Dar cu șopârele n-am treabă. Chiar sunt simpatice, oricum ele fug când te văd. Una, două au fugit. Poate la Porto Moniz, pe stânci pe acolo, reușesc să filmez câteva. A venit și mâncarea. După cum ziceam, e un sandwich aici și are cărniță de vită și cred că și șuncă, salată, cartofi prăjiți. Asta e hot dogul lui Tibi. Baby cartofi prăjiți și pâinița asta cu usturoi. Și am ajuns la următorul punct pe traseu, care se numește Miraduro Ribeira da Janela, dar are un nume mai lung pe care nu-l rețin acum, așa că am să scriu pe ecran. Și sunt niște formațiuni stâncoase aici foarte faine. Cred că pe aici trebuie să mergem. Și mai multe scări. Preferatele noastre din excursia asta. Stați așa să-l urmăm pe Tibi. La ieșirea din tunel ne așteaptă o surpriză. Ia uitați-vă, voi stați să se regleze puțin lumina la cameră. Așa. Ia uitați-vă ce e aici. Ce culoare faină are apa. E super limpede. Se poate ajunge și pe plajă. Vedeți ce vă ziceam de plaje? E toată pietroasă. Bine, sunt și plaje cu pietricele mai mici, nu chiar bolovani din ăștia. Și pe alea se mai poate sta. Dar aici sunt bolovani de dreptul. Sunt pietre foarte mari. Și stâncile astea două, formațiunile astea stâncoase, mi-aduc puțin aminte de Islanda, de plaja aceea Reynisfjara, plaja cu nisip negru. Tot așa, de acolo se vedeau într-o parte niște stânci din astea, nu erau chiar la fel, dar mă trimit cu gândul acolo. Pare mai supărat oceanul pe aici. Auziți că coborâm să vedem care-i treaba. Dar culoarea apei este superbă. Dacă era și o plajă ca lumea pe aici, bine, valurile sunt cam mari, n-avea ce să te bagi, dar sper că se vede pe cameră culoarea. E un turcoaz așa foarte fain. Arde soricelul pe aici și cred că acolo în față s-ar putea să fie Porto Moniz, dacă nu mă înșel. Parcă așa arăta pe hartă. Ia să le vedem mai de aproape. Tibi se duce să-l stropească valul. Sper să nu-l și ia valul. Hai că mă duc și eu puțin mai aproape de apă. Mă rog, mai aproape. Nu o să risc, dar se simt așa briza mai bine. Sunt multe pietre vulcanice. Wow! Ia! Ce spumos a fost valul ăsta. Aici m-am oprit. Ia uitați-mă acolo, în umbră. Și cam așa se vede. De acolo venim, din partea aceea. Ești sigur că vrei să stai acolo? O să te izbească în freză. Hai că nu chiar. Ia ăsta. Papucii tăi ce zic? Cred că mă duc puțin mai în spate.
Totuși, nu vreau să pățesc ca Tibi. Așa, aici cred că e mai safe. Uitați-l cum arată. Ia uitați-l. Bravo. Asta era. Ai făcut o baie gratuită? Bravo. Și cu spumă, cu toate. Ai primit experiență completă. Stop. Am ajuns în Porto Moniz, la piscinile naturale, și orășelul ăsta chiar are aer de stațiune. Deci până acum orașul ăsta îmi dă vibe de stațiune. Tot e super turistic, dar nu într-un mod rău, nu într-un mod negativ. În schimb, e primul loc în care nu am găsit parcare și a trebuit să mergem la o parcare, n-am găsit parcare din asta gratuită și a trebuit să mergem la o parcare cu plată care costă 6 euro. Acolo zicea că limita maximă pe zi e de 6 euro. Da, asta este. Până acum am prins parcare gratuită în celelalte locuri, dar aici nu s-a putut, pentru că este destul de aglomerat orășelul. În partea asta sunt piscinile naturale cu plată, pentru că e mai amenajat locul, poți să-ți iei umbrelă, șezlong. Vedeți acolo că sunt umbrele deschise. Nu știu cât costă pe zi, dar poate ajungem mai aproape de ele să vedem exact prețul. Dar pare fain, mai ales dacă vine așa câte un val pe marginea piscinei. Cred că e mișto. Bine, trebuie să știi să și noți pentru asta. Asta e partea a doua. Aceeași culoare superbă a apei. Și în partea asta la altă, dar nu prea se vede, trebuie să ne apropiem. Aici sunt piscinile care sunt fără plată. Poți să te duci, să stai, dar nu mai ai umbrelă, dar nu mai ai confortul, să spunem, pe care l-ai în partea asta la altă. Dar hai să ne apropiem. Astea sunt piscinile naturale fără plată, care mie mi se par mai spectaculoase decât cele cu plată. Și vedeți ce frumos au format în stâncile astea vulcanice. Și înăuntru e chiar apă sărată, apa oceanului. Uitați ce frumos sunt toate omuleții. Noi nu o să stăm, nici nu avem echipament, nici timp neapărat pentru așa ceva. Mai degrabă mai pe după amiază, dacă mai avem cum, să ne întoarcem la plaja de la Seychelles, că ne-a plăcut foarte, foarte mult. Dar și ce drăguț, e interesant, uite, sunt pești acolo, nu știu dacă vezi, Da? în partea asta, în piscinuța asta. Parcă trăiesc de asta. Cred că trăiesc totuși, parcă mișcă așa puțin. Și acolo, undeva pe aici, se formează niște valuri, acum văd că nu sunt, dar mai devreme am văzut un val imens, s-a izbit cu super mare putere de rocile alea. Adevărul cu insulele astea vulcanice, cum e și Islanda, cum e și Madeira, Hawaii, unde n-am ajuns, dar poate cândva în viața asta o să ajungem, au un farmec aparte. Și am găsit și o șopălică. Ia uite, sunt foarte micuți, foarte, foarte mici. Nici nu-și dacă o prind pe cameră. Ia uite. Sui? Da? S-a suit. Poate sui pe tine. Apoi. Ce vă ziceam? De insule vulcanice, dacă au un farmec aparte, formațiunile astea vulcanice, rocile astea vulcanice, deosebite așa și dau o geografie specială locului. Aici apare adâncă tare. Acolo Da, nu, e- acolo nu, dar aici pare că e adâncă apa. S-ar putea să nu fie foarte, foarte rece. Bine, da, fiind încins, primul impact s-ar putea să fie nasol. E, bine, nu. Dar nu cred că e foarte rece, că mai mult stă, nu ai valuri aici, nu ai curenți neapărat. Bine, mai bate vântul. Și nu, pentru că vezi că sunt închise în anumite puncte. Acolo mai fost închise, da, da. Da, Cred că ele s-au format natural, poate s-au Da. mai erodat roca în timp. Probabil și-o pus alea ca să așa. Și-o- E fain, adică n-am văzut nicăieri în altă parte așa ceva, că n-am avut unde. Asta, dar nu știu numai pentru Infinity Pool-uri, da? Da, Asta da, aduce da, un da. pic așa, un Infinity Pool. Fain, chiar fain, Da, da. nu știu. I'm not afraid of losing what I've found. If all the fallen pieces hit the ground, I see it
in your eyes, my lover and my bride. Our love's a steady tide. A story speaks and silences my doubt. The wind may blow, but he's built this house. La piscinile cu plată e 3 euro intrarea, gratis pentru copii sub 3 ani. Astea cred că sunt pentru ceva localnici, cu card de student sau de senior. Și dacă vrei și umbrelă, mai plătești 5 euro. Dacă vrei șezlong, mai plătești încă 5 euro. Așa, un combo, șezlong plus umbrelă de 8 euro. Așa, intrarea simplă, 3 euro, mi se pare foarte ok. Da, chiar și 11 cu tot cu... Da, chiar și 11 dacă dai. Tot cu șezlong și Da, dacă profiți o zi întreagă. Cam așa arată și zona asta. E mult mai aglomerat aici, chiar dacă e cu plată. Dar cred că profită lumea, deși nu mulți stau neapărat sub umbrelă. Dar poate mai faină apa, nu știu, poate mai caldă, poate mai organizat. mai organizat, da. Și aici e fain ce vă ziceam mai devreme, că poți să te izbească acolo, unde stau oamenii ăia. Poate să te izbească valul în spate. Eu asta l-ai izbit în partea. Da, tu ai stat pe Moca. L-ai izbit la Ribeira de Janela. De aici să aibă zonă pentru copii și în partea altă în oraș. Da, corect, dacă vii cu copilul, da, uite, acolo e apa super mică. E apă pentru mine aia. Drăguț și aici, drăguț, uite, e și o trambulină acolo ca să sari în apă. Drăguț, dar mai mult mi-a plăcut în partea aia, fix cum arăta așa, cu stâncile alea mai înalte. Our love's a steady song. Am ajuns la un teleferic, Teleférico das Achadas da Cruz, și particularitatea acestui teleferic este că, vă arăt îndată, e aproape vertical. Stați așa, cred că de aici se vede. E foarte, foarte abruptă coborârea. Ia uitați, cablurile, pam, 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 până jos, undeva acolo. Știu că nu sunt multe astfel de teleferice, ăsta o fi pluralul? Cable cars, hai să spunem în engleză, care să fie atât de abrupte, așa că e ceva unic pentru Madeira. Plec acum o cabină, nu o să vedem mare lucru, dar măcar până într-un punct. Ia. Se duce și se tot duce și o să dispară la un punct. Ia. Vai, dar ce abruptă-i. Am prins un punct să vadă mai bine. Ia uitați, vedeți mașinuța? Mașinuța, și zic mașinuță. Da, mașinuța. Cabina. Da, cred că cel puțin la coborât poate să te ia cu rău. Nu e chiar așa scurt, trebuie să ajungi acolo, jos. Nu? Acolo cred că e punctul. Da. Vrei să facem asta? 5 euro de om. 5 euro de om? Nu-i mult. Da, nu e așa mult. Nu știu cât durează până urci înapoi, știi? Am dat zoom-ul N-au maxim. fundul de la, nu? Transparent, ristic. Aoleu, nu, dacă ar avea fund transparent, nu. Nu știu, la un vlog. Am dat un zoom, nu știu cât e bine se vede acum. Am ales să fac asta, altceva n-a fost. Nu ești foarte convins. Nu ne-am aruncat în teleferic, unul la mână că am zis că am pierde prea mult timp pe acolo, coborând și urcând. Și doi la mână, am văzut la cabina care urca că geamul era lipit cu scoci și nu ne-a prezentat foarte mare încredere. Așa că am zis, hai să stăm mai degrabă cu minți. Ei bine, cred că cabinele alea urcă și coboară de sute de ori pe zi și nu se întâmplă nimica. Dar, nu știu, n-am avut noi încredere să folosim telefericul. Plus partea cu timpul pierdut. Și oricum niciunul din noi nu era convins că vrea să facă treaba asta, așa că am lăsat. Poate pe altă dată, dacă mai venim vreodată în Madeira, cine știe, și nu o să mai fie geamul lipit cu scoci, o să coborâm și cu telefericul. În schimb, am venit la următorul punct pe traseu. Azi au fost așa multe puncte, multe opriri, și anume la un far, care este aici în spatele meu. Nu-l vedeți, dar o să-l filmez eu separat. Se numește Farol do Ponto do Pargo. Farul înseamnă far și Ponto do Pargo cred că este zona, localitatea de aici. Și este și cel mai vestic punct al insulei.
și se poate coborî, stați să întorc puțin camera, se poate coborî de la far, hai că acum pot să vi-l arăt, e un baby far, un far micuț, acolo este parcarea și se poate coborî așa puțin până la marginea aceea, o să mergem și noi și putem spune că am ajuns ieri în cel mai estic punct al insulei și astăzi în cel mai vestic punct și este cineva cu doi căței, doi șoricari foarte simpatici, bineînțeles. Ce văd eu? Câinii. Hai să coborâm. Ia uite-l pe cuțulache aici. Ce faci, măi? Ai venit în vizită? Ești turist? Hello! Și hai să putem spune că am ajuns în cel mai vestic punct. Bine, nu mă duc prea aproape de margine, că încă țin la viața mea. Am văzut niște oameni care cam riscau și se duceau super aproape, dar nu e cazul. Uite cum e omul ăla, da, fix. Cel din spatele celui de-al doilea cățel. Cum stă acolo pe margine, baftă, multă baftă. Până aici, pentru mine, e perfect. Ce fain se vede acolo. Da. E așa o zonă cu apă turcoaz, azurie. Și în partea alaltă, da, e la fel de arid ca în partea estică. Ia să vedem puțin mai de aproape. Se schimbă peisajul destul de des în insula asta. E bine, ea are mai multe microclimate. De asta e posibil ca în zona asta să fie super uscat și dacă te duci într-o zonă nu foarte îndepărtată, deja să fie ceață sau să plouă sau să fie soare super puternic și la fel și cu vegetația. Vedeți, aici e totul uscat, arid și foarte aproape, pe unde am venit noi cu mașina, era super vegetație, super verde. Au mai multe microclimate și inclusiv, partea de vegetație diferă. Every part of me, I'm yours. Through everything, here we stand. De la far și punctul cel mai vestic al insulei, am ajuns la o cascadă care curge fix în mijlocul drumului. Se numește Cascada dos Anjos, sau cred că mai degrabă e Cascada dos Anjos, ceva de genul ăsta. Și este una dintre puținele cascade care pică fix în drum. No! A doua baie pe ziua de azi. E rece, presupun. Mai are rost să întreb. Eu nu o să fac treaba asta. Nu o să fac treaba asta. Ce mișto! E destul de puternică, destul de mare, de nu știu cât vă dați seama. Dar mai sunt mașini care trec pe aici și le trage așa o spălătură. Nu mai trebuie să duci la spălături auto ca să cureți mașina. Și aici, bineînțeles că e coadă de oameni care stau și așteaptă să facă poze. Tibi a intrat așa, a avut VIP, a avut intrare VIP.
Through everything, here we stand, hand in hand. I'm yours. Am venit din nou la Seychelles Beach pentru că ne-a plăcut foarte mult și am zis să venim și pe după amiază, să stăm poate vreo oră pe plajă, frumos, nisipul ăsta super fin, minunat, absolut minunat, doar că vedeți și voi, da? Am geaca de ploaie pe mine, e o ploaie foarte deasă și s-a golit plaja, vă dați seama. Asta e bine, că avem plaja aproape doar pentru noi, mai sunt vreo 3-4 oameni și un salvamar, avem salvamar undeva în spatele acolo. Dar nu ne-a ieșit pontul, însă Tibi vrea să se bage din nou în apă. Vă surprinde? Nu cred, nu? Am zis că azi a fost ziua cu ploaie, cu deală și așa am început, așa încheiem. Dar e mișto, chiar e mișto, a fost o zi superbă și astăzi și Tibi vrea o filmare cu el cum intră în ocean, în apa oceanului pe ploaie. Minunat! Adevărul e că am avut parte de multe experiențe inedite aici în Madeira, în astea 2 zile. Sper că mă auziți, că n-am mai luat microfonul să nu-l mai aud și pe ăla, să nu-l stric. Am luat doar action cam-ul. Experiența asta fiind una din cele inedite, s-a întors Tibi în apă. Cum e apa? E rece tare? A zis că e mai bine în apă decât în afară, da, cred și eu. Probabil temperatura apei s-a păstrat cumva constantă și afară s-a mai răcorit. Sincer, geaca asta, rainproof, waterproof, ce-o fi ea, nu pot să zic că m-a ajutat foarte mult, mai ales gluga. Nu face mare lucru. Și cred că mi-a intrat niște rimele în ochi. Dar trece peste. E genial! E foarte, foarte fain. Suntem muzi, plouați, nu contează, nu contează. Ia uitați ce este în spatele meu. Ia uitați! Ce minunăție! Ce superbitate! Gorgissimo! Gorgissimo! Urmărim o tipă pe Instagram. Adică eu urmăresc o tipă pe Instagram, The Pasta Queen, și are termenul ăsta, gorgissimo. Poate dacă știam să not, mă băgam și eu puțin în apă, dar așa nu mă risc, vă dați seama. Și cu valuri și așa nu e de riscat. Dar are cine să facă treaba asta și pentru mine. Noroc că nu e foarte, foarte adâncă apa aici, la mal. Stați că îmi curge apa și roaie pe față. Doamne, trebuie să mergem și la cascadele alea, pe care ne-am arătat și mai devreme. Acum, la cât ne auda ploaia, dacă ne băgăm și pe cascadă, nu mai contează. Nu se mai simte. Through everything, here we stand, hand in hand. I'm yours. Asta e căscăduța micuță, să-i spunem așa la diminutiv. Asta e cascada despre care vorbeam mai devreme. Mă rog, și o super baby cascadă. Acum putem să le vedem de aproape. Dacă mutăm puțin camera, avem această superbitate de priveliște. Și deja acolo, vedeți, că e plajă cu pietre, cu roci, cu bolovani de-a dreptul, nu pietriși. And I lay down everything, every part of me. I'm yours. Oh, through everything, here we stand, hand in hand. I'm yours. Nu e cea mai bună imagine pentru că e destul de întuneric și vorbesc în șoaptă pentru că suntem la cazare și nu aș vrea să trezesc vecinii, pentru că avem vecini, da. Ieri am zis că nu avem, dar avem. Au venit mai pe seară, de asta nu văzusem mișcare până atunci. Da, după dușul oferit de ploaia de la Seychelles și după baia lui Tibi din ocean, ne-am pornit înapoi spre cazare, dar pe drum am mai făcut niște opriri. Ne-am oprit la un supermarket să facem niște cumpărături, am fost la restaurant să mâncăm ceva, că ne era foame. Am venit la cazare să lăsăm cumpărăturile, după care am fost la un barul satului, practic, că era la 2 minute de noi și arăta fix ca barul satului, adică nu exagerez cu nimica și nu o zic la modul negativ, pentru că a fost super fain experiența, eram acolo cu localnici.
Taberna da Poncio da Russo, ceva de genul ăsta se numea. Și erau acolo numai localnici. Și au mai venit, cred că au mai venit doi turiști după aceea. Dar a fost super fain experiența, am băut poncea din nou. Timp am încercat niște rom, că v-am zis că aici în Madeira se produce rom și sunt foarte mândri oamenii de romul lor. Și cred că am stat vreo 2 ore pe acolo, la taverna aceea, după care am ajuns înapoi la cazare. Și stăm în continuare aici pe niște șezlonguri. Din păcate, iar am ajuns târziu și pe întuneric la cazare și n-am putut să filmez nimica, să vă arăt grădina asta superbă. Dar mâine neapărat trebuie să facem cumva, să vă arăt și vouă pe zi, să o vedem și noi pe zi ca lumea. Că noi când am ajuns în prima seară, era cumva după apus, se mai vede așa ceva cât de cât, dar n-am prins priveliștea la adevărata ei frumusețe. Azi dimineață era ceață și nu vedeam absolut nimic, deci tot ce vedeți în spatele meu era acoperit de ceață, așa că ce să vezi. Și acum seara am ajuns pe întuneric și n-am văzut priveliștea pe zi. Deci mâine trebuie să vedem împreună, să ne bucurăm de priveliște. Dar chiar și așa, chiar și noaptea, uitați cât de frumos se vede de aici, de pe deal. Și liniștea asta e foarte faină și dă bine la moral, mai ales după o zi de asta super obositoare, să stai așa întins pe un șezlong, în liniște. Bine, este un bec aici care mai bâzie și e cam enervant, strică liniștea, dar în rest se aud doar greierii și nimic altceva. Bun, am să închei aici ziua asta lungă, dar vreau să întorc camera. Stați așa întâi să mă întorc eu, să întorc camera ca să vedeți și voi cât de cât această priveliște și toate luminițele astea și ceața, vedeți? Ceața asta care se lasă, iară se creează un peisaj de poveste. Aici se încheie ziua, nu știu dacă și vlogul acesta, dar voi o să aflați dacă ne vedem în câteva secunde cu următoarea zi sau în vlogul următor. Every part of me, I'm yours.